N-auzi că zici să arăți. Dar trebuie să te uiți la bani, adică nu trebuie să auzi. Da-aia e update-ul ăsta șmecher cu tabul, să vezi bani. Polarul mid mort. Mort altul mid. Go, fast, use. Încarc la fake B. E unul Go aici away, la B. fucking noob. Ia mă cu cine, uite-l pe ăla albastru. Go, come on, I can do. Verifică tu cimitirul, te rog, polar. Mort în site. Nisip. Aici, heavy. Unde? E în casă. Ace. E în livră eu, Ace! Ace.